Cât costă să construiești o casă la roșu în 2025? Dar cât durează să construiești o casă la roșu în 2025? Să construiești doar parter, parter plus etaj sau parter plus mansardă? Și dacă construiesc cu etaj, să-mi fac balcoane, să-mi fac terasă? Astăzi, în episodul 5 din Casa Teddy, vorbim despre casa la roșu. Începem cu un rezumat, în sensul în care mai întâi vorbim despre ce fel de casă la roșu am construit, după care vă arăt cam care este stadiul actual, iar mai apoi la final vorbim despre costul total până în acest stadiu, adică stadiul la roșu, cât a durat din prima zi de șantier până în ultima zi când am finalizat acoperișul și de asemenea ce dificultăți am întâmpinat și ce soluții am găsit. Casa Teddy este o casă parter plus etaj, o casă de aproximativ 160 de metri pătrați utili. Amprenta la sol este de aproximativ 180 de metri pătrați. Pe lângă spațiul util avem și undeva la 100 de metri pătrați de terase, una la parter și două la etaj, și garajul pe care îl puteți vedea aici în dreapta, un garaj care va putea adăposti o singură mașină. Casa Teddy este o casă pe structură clasică, asta înseamnă stâlpi și grinzi din beton armat și cărămidă eficientă termic, cărămidă cu goluri de aer de 30, pe care o să vedeți ulterior că am folosit-o și la interior. O casă la care am optat să turnăm placă și peste etaj și de asemenea cu șarpanta ne-am înălțat până la 2,70 m pentru ca în viitorul îndepărtat, în cazul în care familia se extinde și ne dorim să avem mai mult spațiu util, să putem să mansardăm și să avem și acolo un birou plus o baie sau un spațiu de recreere plus o baie sau vedem ce nevoi vom avea atunci. Este o casă pe care am încercat să o construiesc cât mai bine din punct de vedere termic, cât mai eficient. Cam acestea ar fi câteva informații generale legate de casă, sper că nu mi-a scăpat nimic, dar dacă e ceva ce mi-a scăpat sau ceva ce vreți să aflați, puteți să lăsați orice întrebare în secțiunea de comentarii și o să încerc să vă răspund cât mai rapid. Acum haideți să vă și prezint casa, dar înainte de a vă prezenta casa, haideți să aruncăm o privire la garaj, unde este destul de multă dezordine. N-am apucat încă să facem curățenie cum trebuie, dar trebuie să țineți cont că este și șantier totuși. În camera tehnică o să avem, bineînțeles, zonă de centrală sau pompă de căldură, vedem ce reușim să instalăm. Lângă o să fie o zonă de boiler, peretele acesta o să rămână liber pentru moment și în viitor va fi folosit pentru baterii, inverteri și tot ce mai este nevoie pentru panourile solare. Iar pe acest perete am poziționat panoul electric pe care o să vi-l prezint fix în episodul următor când discutăm despre instalația electrică. O să observați că instalația electrică este deja într-o fază destul de avansată și nu mai este mult până când terminăm. Bun, și cam aceasta ar fi căsuța. În momentul în care intrăm, avem un hol destul de spațios, un hol unde o să avem un dressing în formă de L. Pe acest perete din dreapta o să avem o zonă de oglindă și mai apoi pe perete în față obiecte decorative. Mergând în față pe stânga avem scările, unde o să vedeți că este destul de întuneric. Asta pentru că la un moment dat în multele runde de revizii pe care le-am avut cu arhitectul a dispărut această fereastră. În spațiul de aici de sub scară, care va fi închis, o să avem aici un perete subțire de rigid carton, o să fie camera lui Teddy. Deci casa Teddy și camera Teddy. Pentru cine este pentru prima dată pe canal, Teddy este copilul nostru blănos. Pe partea stângă mai apoi avem baia de la parter, o baie destul de încăpătoare, o baie clasică de altfel, unde o să avem zonă de lavoar, spațiu pentru WC suspendat, iar mai apoi zona de cabină de duș. Puteți observa că și instalația sanitară este deja în proces de execuție. În capăt aici o să fie un perete parțial, cam până pe aici, din rigips, iar după colț o să fie zona de spălătorie, unde o să avem mașini de spălat,
uscător deasupra, iar pe acest perete o să avem depozitare pentru detergent, coși de rufe și așa mai departe. După care, vis-a-vis de baie, avem cel mai mare spațiu deschis din casă, zona de zi, unde în dreapta avem livingul, în partea stângă o să fie o canapea în el, în partea dreaptă avem peretele cu televizorul și o zonă de bibliotecă în stânga și această fereastră imensă, care din punct de vedere estetic este foarte mișto, dar să vedem cât de mișto va fi și când o să primim costul pentru tâmplărie. În zona din centru o să avem diningul, o masă pusă cumva perpendicular spre ieșire, dar nu în ușă, undeva aici pe centru. O masă de 8 sau 10 persoane. Bineînțeles, aici canalizarea va fi închisă cu o ghenă, dar despre asta o să vorbim în episodul dedicat. După care aici în centru va fi o zonă de insulă, așa cum vedeți și deasupra firele lăsate pentru corpurile de iluminat, iar bucătăria va fi în U. Pe fiecare perete, bineînțeles în zona de fereastră o să avem spații depozitoare, dar pe partea de jos, iar zona deasupra ferestrei probabil o să o decorăm sau placăm cu palul pe care o să-l folosim și la bucătărie. Și când vine vorba de mobilă, decorațiuni, pal și așa mai departe, poate ar fi bine să vă spun că randerele 3D sunt deja în curs de execuție și o să le avem curând și o să povestim practic și cu ele în față. Tot la parter avem și o zonă de birou, este practic un alt dormitor, dar care va fi folosit ca birou. Vedeți că și aici în jumătate am păstrat un cablu care va fi folosit pentru priza ce va fi poziționată pe birou. Practic o să avem zona aceasta de birou, după care în fața ei o canapea, iar pe peretele acela o să fie un televizor. Acest spațiu cumva vrea să fie multifuncțional, în sensul în care pe timpul zilei de luni până vineri va fi o zonă de lucru, iar în weekenduri sau seara sau în alte momente va deveni, nu știu, spațiu de FIFA, spațiu de stat cu prietenii și așa mai departe. Asta bineînțeles când livingul este ocupat de copii. Cam atât ar fi pentru parter, dar înainte să mergem la etaj, haideți să vă arăt și terasa. O terasă de aproximativ 40 de metri pătrați, unde o să avem o zonă de luat masa, iar pe peretele acesta am prevăzut un televizor și ceva corpuri de iluminat decorative. Terasa care vine în el, în spatele casei, iar aici undeva, în zona aceasta verde, va fi așezat grătarul. Acum să mergem și la etaj. Din nou, destul de multă dezordine, dar încă suntem în șantier. Pentru etaj o să încep prin a vă povesti ce am vrut să facem aici. O să vedeți că aici deasupra spațiul a rămas deschis. Asta pentru că în viitor, în cazul în care ne dorim ca podul să devină mansardă, să putem pune și niște scări de dimensiune normală și să nu facem încărpeală. Bineînțeles că până atunci spațiul acesta va fi închis cu rigips, la jumătate vată, și vom avea o gură de acces cu o scară redactabilă care va coborî undeva aici pe scări. Bun. Și am ajuns la etaj. Avem acest prim spațiu care este un spațiu mort, un spațiu de care nu ne-am dat seama atunci când am finalizat proiectul de arhitectură, și avem aici o priză pe care o să o folosim cel mai probabil pentru un extender de rețea wireless. Primul spațiu pe care o să vi-l prezint la etaj este dormitorul matrimonial, unde avem două ferestre destul de mari, ferestre care cumva încadrează la margini acea fereastră foarte mare din living. Pe peretele acesta va fi patul, bineînțeles un
pat de 1,80 pe 2, iar pe peretele acesta, bineînțeles, va fi zona de TV. Acest gol de ușă trebuie să-l micșorăm și aici undeva o să fie o ușă din aceea înaltă filomor. Bineînțeles, dormitorul matrimonial are și o baie dedicată, ceva mai micuță decât cea de la parter. Și din nou, o baie destul de clasică, cu lavoar, vas de WC suspendat și o zonă de walk-in shower. Și aici este prima zonă unde ne da cu virgulă atunci când am făcut arhitectura, această baie, care din nou este baia dormitorului matrimonial, are vedere către terasa unde avem ieșire din dormitorul de oaspeți. Bineînțeles că aici va fi un geam opac, dar chiar și așa este puțin ciudat. Și tot la dormitorul matrimonial avem și un dressing foarte încăpător. Are undeva la 9 metri pătrați dacă nu mă înșel, unde vom avea zonă de depozitare pe tot peretele acesta. Aici avem undeva la 60 cm, iar pe acest perete o să avem o zonă de măsuță de make-up cu oglindă, iar aici pe perete undeva o să fie un mic colțișor de tip vitrină. Iar acum terasa dormitorului matrimonial, unde avem și a doua ciudățenie din punct de vedere arhitectural, deci ieșirea se face din dressing, nu din dormitor. Sunt și puncte forte, în sensul în care dacă ieși iarna pe balcon, nu vine frigul direct în dormitor dacă cineva, nu știu, poate doarme în momentul acela. Dar este și puțin ciudat. Ideea este că ar fi trebuit să continuăm această terasă până în colțul, sau măcar până la jumătatea dormitorului, pentru a avea și ieșire din dormitor, direct, nu din dressing. Iar asta ar fi însemnat că am fi avut o terasă de 50 de metri pătrați probabil. Terasa este deasupra terasei de la intrare, deasupra garajului și acolo în colț a fost camera tehnică cu care am și început prezentarea. Iar acum o mică anomalie, aceasta este o mică problemă, a apărut în timpul execuției, este o gridă întoarsă. Bun, haideți să continuăm cu restul etajului și să aruncăm și o ultimă privire la dormitorul matrimonial. Eu am deja o vagă idee cum o să arate, voi o să mai așteptați puțin până o să vedeți acest aspect. Pe partea stângă, după ce am ajuns la etaj, avem baia copiilor, sau cel puțin așa am denumit-o noi, care este o baie de o dimensiune aproape identică cu cea de la dormitorul matrimonial. Și din nou, o baie clasică unde să avem lavoar, vas de WC suspendat și zona de cadă de această dată. Din punctul nostru de vedere, cada este mai potrivită pentru baia copiilor, pentru că având un bebe de câteva luni ne-am dat seama de acest aspect. Iar această dată, din baia copiilor, avem vedere către terasa de la dormitorul matrimonial. Știu, este o ciudățenie, dar noi putem să trăim cu ea. Eu o menționez în perspectiva în care poate sunt alte persoane care o pot evita totuși. Tot la etaj avem și un dormitor de oaspeți. Dormitor de oaspeți cel puțin pentru moment, până când familia o să mai crească. Un dormitor de oaspeți pe care la început o să-l mobilăm ca pe orice dormitor clasic de apartament. Adică dressing, pat de 1,60, două noptiere, una cumva încadrată în dressing, iar pe peretele opus avem o zonă de TV. Atât de simplu. Și din acest dormitor avem ieșire către terasa numărul 2 de la etaj. O terasă unde, cel puțin din punctul meu de vedere, priveliștea e mult mai faină. Avem vedere către zonă verde, o zonă foarte, foarte faină. Este o terasă cu o dimensiune identică a celei de la parter. Bun, și ne-a rămas un singur spațiu, dormitorul copilului, pe care o să-l avem, bineînțeles, la etaj și care este perete în perete cu camera de oaspeți. Dimensiunile sunt aproape egale. Iar când vine vorba de dormitorul copilului sau dormitorul copiilor în viitor, avem, cel puțin în primă fază, un pătuț de o persoană aici pe colț, o zonă de masă de schimbat Pampers și așa mai departe. Iar pe peretele acesta
O să avem din nou, cel puțin în prima fază, o canapea, pentru că ne-am dat seama că imaginile din filme în care în camera copilului există doar un scaun, un balansoar, sunt imagini din filme și este mult mai utilă o canapea. Cam acesta ar fi și etajul. Iar acum haideți să ne retragem undeva, să ne așezăm și să încerc să vă răspund la întrebările de la începutul clipului. Bine ați venit la noi în living. Am improvizat și o canapea pentru această discuție și haideți să încercăm să răspundem sau să încerc să răspund la întrebările pe care le-am adresat la începutul acestui video. În primul rând, cât costă o casă la roșu în 2025? Atunci când am comunicat costurile pe care le-am avut pentru fiecare etapă, bineînțeles, ele au fost rotunjite. Nu avea sens să vin cu un cost al fundației de 31.725 de euro. Dar în fața mea am acum un Excel unde am introdus absolut toate costurile și pot să spun că nu cred că mi-a scăpat ceva. Absolut tot ce am cheltuit este aici, pentru că dacă nu faci asta o să pierzi șirul cheltuielilor și nu o să mai ai idee despre cât te-a costat. Bun, și am avut așa: fundația 32.000 de euro, parterul 22.000 de euro, etajul 18.000 de euro, iar la final acoperișul, incluzând învelitoare, 14.500 de euro. Asta înseamnă un total de 86.500 de euro, totalul rotunjit. Când vine vorba de totalul la virgulă, totalul din fișierul meu este de 86.250 de euro, aproximativ 248. Deci cam acesta este costul casei la roșu. Din nou, o casă de o dimensiune medie, aș putea spune eu, sau ușor peste medie, 160 de metri pătrați utili și niște terase mult mai mari decât era necesar. Bun, cam asta ar fi costul nostru. Mulți dintre voi o să spuneți că este foarte mult, mulți veți spune că este ok, că este în grafic, poate vor fi și câțiva dintre voi care vor spune că este prea puțin, dar acesta este costul real. Trebuie să-mi credeți pe cuvânt, pentru că nu o să stau să vă arăt facturi și așa mai departe. Bun, cât a durat să finalizăm această construcție la roșu? Ei bine, a durat aproape 6 luni. Am verificat înainte să încep să filmez aceste cadre. Am început pe 18 martie și am finalizat pe 11 septembrie. Deci 6 luni fără 5 zile. Dacă mă întrebați pe mine, este ok. Acum că am trecut prin toată nebunia construcției unei case la roșu, 6 luni mi se pare mai mult decât decent. Dacă m-ați fi întrebat înainte să încep discuția, aș fi spus că mi-aș dori să finalizăm etapa casei la roșu în 3 luni, maxim dacă se poate. Ar fi mai bine chiar 2 luni. Ei bine, așa cum spuneam și în filmulețul în care vorbeam despre acte necesare, avize și așa mai departe, autorizație și toate nebunile de dinaintea începerii construcției, limitați-vă așteptările, pentru că în șantier nu este niciodată socoteala de acasă. Și am mai avut două întrebări. Prima întrebare pe care ne-am adresat-o și noi înaintea începerii construcției: parter plus etaj sau parter plus mansardă? Eu aș zice fie parter plus etaj. Aș elimina din start parter plus mansardă, pentru că confortul din camerele de la etaj nu va fi niciodată la fel de bun precum în situația în care avem parter plus 1 plus, bineînțeles, pod. Oricât de bine am izolat noi termic, oricât de mult ne-am dat silința, zgomotul de la ploaie tot va exista chiar dacă va fi diminuat, căldură vara tot va fi chiar dacă va fi cât de cât ok, cu o izolație de calitate, spațiul tot te va sufoca, pentru că vei avea un tavan care scoboară poate deasupra patului sau deasupra, nu știu, la ceva alt obiect de mobilier, deasupra căzii, din baie, deasupra dușului și așa mai departe.
Deci cel puțin noi, nu spun acum că este greșit să faceți asta, dar cel puțin noi am eliminat din start această opțiune. Acum, când vine vorba de parter versus parter plus etaj, din cât m-am documentat eu, din ce am întrebat în stânga, în dreapta, oameni care au construit sau oameni care construiesc pentru că ăsta este jobul lor. Parter, de obicei alegi atunci când vrei o casă de dimensiuni mici sau mici spre mari. Adică ce înseamnă asta pentru mine? Până la 130 de metri pătrați construiți. Pentru că în momentul în care vrei o casă de 160, de 200 de metri pătrați construiți chiar, prețul unei case pe parter va fi mai mare decât în cazul în care faci casă parter plus etaj. De ce? Pentru că cel mai scump cost, așa cum ați văzut și mai devreme, este costul fundației. Cel mai scump cost este costul betonului și costul fierului beton. Mai departe, cărămida, orice cărămidă ați alege voi. Cât de bun ar fi ea, poate luați, nu știu, cel mai premium tip de cărămidă. Da, va fi și la un cost destul de simțitor, cu siguranță. Mai mare decât BCA clasic, dar nu va fi niciodată la fel de mare precum costul pe care îl ai la fundație. Bun, și cam din acest motiv am ales noi să mergem pe P+1, adică parter plus etaj. Noi voiam o casă medie sau medie spre mare, depinde cum fiecare unde vrea să o încadreze. Sincer, nu m-am uitat să văd dacă sunt niște standard legate de dimensiunile caselor. Pentru că aveam nevoie de cel puțin un birou, probabil că vom avea nevoie chiar de 2 birouri, pentru că atât eu cât și soția lucrăm de acasă. Și bineînțeles, avem deja un copil, ne dorim mai mulți și vom avea nevoie de spațiu pentru asta. Și ultima întrebare pe care am adresat-o la începutul clipului a fost legată de balcoane sau terase la etaj. Ei bine, aș include inclusiv terasa de la parter, aș include inclusiv garajul. De ce? Pentru că au fost niște costuri foarte mari. Dacă vă amintiți că v-am prezentat garajul, nu este un garaj per se. Este un spațiu acoperit. Că el poate fi transformat în garaj, într-adevăr, poate fi transformat într-un garaj. Dar pentru moment este doar un spațiu acoperit și asta puteam să facem la fel de bine din orice alt fel de structură. Puteam să facem la fel de bine fără să avem dita mai fundația. Puteam în felul ăsta să nu mai avem nici dita mai terasa deasupra acelui garaj și lucrurile sau costurile ar fi scăzut. Pe lângă această problemă a costurilor, garajul și, bineînțeles, terasa au venit și cu probleme de execuție, probleme de implementare. Pentru că, având terase atât de mari, deci pe 2 pereți ai casei, având garaj pe un perete destul de mare al casei, deci având și având și terasa din față, bineînțeles, având terase și garaj pe, nu știu, 70% din pereții casei, șansele sau riscurile de a avea punți termice erau foarte mari. Și a trebuit să acordăm o atenție cât mai mare acestui aspect și de obicei când acorzi o atenție foarte mare către ceva, asta înseamnă timp și bani și stres, bineînțeles. Dar stresul dispare la un moment dat, rămân cheltuiala și timpul pierdut. Deci răspunsul meu la această întrebare, când vine vorba de parter, nu aș face garaj care să fie cumva parte din casă. Mi se pare un cost mult prea mare pentru ceea ce oferă. Poate să fie, nu știu, la intrare în curte sau poate să fie lângă casă, dar să nu facă parte din structura casei. Când îmi vine vorba de terasă la parter, care pentru mine este ceva ce ar trebui să fie de nelipsit. Adică dacă îți faci o casă și nu petrești timp afară, atunci de ce te-ai mai mutat la casă? Aș face-o, dar aș face-o ulterior. Sau aș veni din prima cu un proiect tehnic în care ea să fie complet separat de structura casei. Dar chiar și așa, costul ar fi mare. Aș face-o dintr-o altă structură, metalică, structură de lemn, nu știu ce alte soluții mai sunt, probabil sunt și soluții mai inovatoare pe piață, dar cu siguranță n-aș mai face-o ca parte din casă. Iar când vine vorba de terasele de la etaj, care este probabil cea mai mare învățătură pe care am tras-o din această
etapă sau din aceste 6 luni, aș zice clar, că faci un mic balcon sau 2 balcoane sau 3, dar ceva de dimensiuni foarte mici unde să poți să ieși să iei o gură de aer dacă ai vreodată nevoie, deși din nou, fiind la curte, probabil vei petrece tot timpul afară sau mare parte din timp atunci când vremea permite, ar trebui sau cred că îl vom petrece afară. Bineînțeles, pe lângă faptul că nu vor fi foarte utile, deși noi avem niște idei, zonă de jacuzzi, zonă de poate chiar barbecue pe anumite terase și așa mai departe, pare că căutăm idei astfel încât să nu simțim că acele terase sunt inutile și astfel încât să simțim că nu am aruncat banii pe fereastră. Dar pe lângă costul pe care l-am avut până acum, adică dacă vă amintiți, foarte, foarte mult beton, mulți stâlpi, grinzi, placă, va fi un cost foarte mare și de acum înainte. Chiar dacă aceste terase nu sunt cumva deasupra spațiului locuibil, cu o mică excepție la camera tehnică, dar este o mică excepție, tot vor trebui bine hidroizolate, tot va trebui să acordăm o atenție sporită la acest aspect și, cum spuneam și mai devreme, atenție sporită înseamnă costuri și timp. Așa că, ca să rezum că am vorbit foarte mult, când vine vorba de terase la etaj, dacă aveți voi, nu știu, un vis, așa cum ne-am dorit și noi să aveți un jacuzzi pe terasă la etaj și vă permite bugetul, sigur, nicio problemă, o viață avem. Dar dacă o faceți doar ca să le aveți sau dacă nu aveți un scop clar pentru ele, cum noi nu am avut un scop foarte clar, adică ok, ne-am dorit acel jacuzzi, dar pentru acel jacuzzi aveam nevoie de 20 de metri pătrați de terasă, nu de 70 de metri pătrați de terasă. Dacă nu aveți un scop clar și le faceți ca să acoperiți alte zone de la parter, atunci mai bine veniți acolo cu un soi de acoperiș și veți ieși mult mai bine și la bani și stresul va fi mai puțin și în timp probabil veți fi mai liniștiți. Cam atât pentru episodul de astăzi, un episod ceva mai lung decât în mod normal, dar sper că informațiile vă vor fi de folos. De asemenea, dacă am uitat ceva, dacă aveți întrebări, vă voi răspunde cu cea mai mare plăcere și, pe de altă parte, dacă aveți recomandări, dacă aveți sugestii, dacă observați lucruri care încă pot fi reparate sau măcar ameliorate, m-aș bucura să le primesc. Ne vedem data viitoare cu instalația electrică, instalația sanitară, mai apoi tencuială și așa mai departe. Pa!